Compania Săgeata Prot este o societate privată cu capital românesc 100%, înființată în anul 1992, iar în prezent are peste 100 de angajați și peste 80 de utilaje și echipamente care deservesc obiectivului principal de activitate și anume lucrări de construcție a drumurilor și autostrăzilor. Colaborarea cu Crius a început în anul 2010 în scopul implementării unui proiect de investiții finanțat prin POS-CCE. Investiția de aproximativ 1 milion de euro s-a finalizat cu succes în anul 2012 prin recepția și punerea în funcțiune a unei stații de mixturi asfaltice și încasarea unui grant nerambursabil în procent de 70%. În următorul an s-a depus o cerere de finanțare pentru achiziția unei stații de betoane, proiect care s-a finalizat cu succes în anul 2014 prin rambursarea unei sume în valoare de aproximativ 700.000 de lei. În anul 2015 a fost finalizat un alt proiect, un grant nerambursabil de peste 1 milion de euro. În prezent avem în implementare un proiect în zona Tulcea, care presupune achiziția unei stații de mixturi asfaltice, iar în decursul acestui an am reușit să finalizăm un alt proiect în regiunea Nord-Vest, în Parcul Industrial Borș, care a presupus construirea unui laborator de testare pe materiale de construcții. Laboratorul de testare este și locația în care ne aflăm în acest moment. Acesta este un laborator de testare de gradul 2, dotat, construit și deschis grupului țintă pentru realizarea activităților de testare și analize tehnice. Ideea care a stat la baza realizării acestui proiect a fost necesitatea diversificării activității, precum și nevoia pieței. Toate acestea sunt proiecte frumoase, idei inovatoare ce au ajutat la dezvoltarea societății de-a lungul anilor, atât din perspectiva creșterii cifrei de afaceri, cât și în ceea ce privește evoluția pozitivă a numărului mediu de angajați și atragerea de noi parteneri de afaceri. În ceea ce privește colaborarea de mai bine de 10 ani cu firma Crius, aceasta a făcut posibilă atragerea de fonduri nerambursabile de peste 3 milioane de euro, sumă care reprezintă în medie o finanțare de 65% din valoarea investițiilor. Echipa Crius a propus activitățile și finanțările potrivite și le-a organizat în așa fel încât să se potrivească cu specificul activității noastre și cu nevoia de investiții profitabile în dezvoltarea companiei. În acest sens, în numele întregii echipe Săgeata, dorim să le mulțumim pentru colaborarea frumoasă din toți acești ani și sperăm ca pe viitor să dezvoltăm împreună și mai multe proiecte de succes.